Autoritățile din nordul României sunt în stare de alertă din cauza pericolului reprezentat de gripa porcină. Virusul a făcut deja peste 100 de victime în Ucraina, iar școlile sunt închise de 2 săptămâni. Persoanele care intră în țară prin Siret și venind din Ucraina vor fi verificate dacă prezintă simptomele gripei porcine la punctul de asistență medicală, a cărui înființare a fost decisă în ședința Comitetului Județean pentru Situații de Urgență Suceava. Punctul sanitar dispune și de un echipaj de ambulanță, iar personalul este antrenat să supravegheze și să identifice posibili purtători ai virusului. Se pare că în regiunea Cernăuți s-au închis din 18 ianuarie școlile din cauza manifestării acestei boli, iar până pe 28 ianuarie, Ministerul Sănătății din Ucraina a confirmat 122 de decese din cauza virusului. În condițiile în care evoluează această boală la granița de nord a României, Ministerul Afacerilor Externe recomandă amânarea călătoriilor în Ucraina dacă situația nu impune o urgență, informează Agerpres.